Noua Villa Moderna din Spania, în Campoamor, care este situat la numai 400 de metri distanță de mare. Dispune de 4 dormitoare, 4 băi, o piscină privată mare de 21 de metri pătrați, zonă de relaxare, subsol și multe altele. Bună tuturor și bun venit la outspind.com! Toate proprietățile noi într-un singur portal. Dimensiunea parcelei este de 500 de metri pătrați și vine cu o terasă spațioasă de 63 de metri pătrați. Dimensiunea piscinei este de 21 de metri pătrați și vine cu un sistem special de cascadă. Proprietatea are o zonă spațioasă de relaxare, cu plante verzi frumoase și palmieri. În plus, există un sistem de securitate în afara proprietății, ceea ce va face casa complet protejată. Această proprietate are o zonă de parcare privată cu suficient spațiu pentru 2 mașini. Bine ați venit pe proprietatea noastră, toată lumea! Aici, la acest nivel, avem un dormitor și 2 băi. După cum puteți vedea, este larg deschisă, cu multă lumină naturală care intră. Este împărțit în zona noastră formală de luat masa, living și bucătărie. Dimensiunea proprietății este de 270 de metri pătrați. Camera de zi are vedere la terasa din față, care are o vedere uimitoare la piscină. Proprietatea este dotată cu o ușă specială de securitate și un sistem de securitate interior. Există detectoare de mișcare în fiecare cameră. Proprietatea este dotată cu pardoseală din porțelan, obloane electrice la toate ferestrele, precum și un sistem de izolare excelent. Constructorul permite modificarea materialelor de construcție, alegerea culorilor bucătăriei, băilor, podelelor etc. Toate produsele albe sunt deja configurate, dar nu sunt incluse în preț. Înainte de a continua, aș dori să vă reamintesc că puteți utiliza serviciul nostru gratuit de turism imobiliar la distanță. Doar faceți click pe linkul pe care îl veți găsi în descrierea acestui videoclip. Accesați pagina noastră web outspind.com și alegeți proprietatea pe care doriți să o vedeți online. Și acum să-ți arăt dormitorul numărul 1. Urmați-mă! Acesta este dormitorul nostru principal. Are baie proprie, dulap de clădire, pat dublu în mijloc și ieșire la terasa exterioară. Fiecare cameră a acestei proprietăți este dotată cu TV și conexiune la internet de mare viteză. Toate băile sunt dotate cu încălzire prin pardoseală, care sunt controlate printr-un controler pe perete și un sistem special de ventilație. Și acum să-ți arăt dormitorul numărul 2. Urmați-mă! Să mergem la etajul 2. La acest nivel mai avem 2 dormitoare și o baie. Să vedem următorul. Acest dormitor are, de asemenea, propriul dulap de construcție, ieșire la balconul exterior cu vedere uimitoare la zona verde și pat dublu mare în mijloc, cu suficient spațiu pentru 2 noptiere. Și acum să-ți arăt dormitorul numărul 3. Urmați-mă! Acest dormitor are, de asemenea, propria baie privată, dulap de construcție și ieșire la balconul exterior, cu vedere uimitoare la zona verde.
Și acum să-ți arăt dormitorul numărul 4. Urmați-mă! Înainte de a continua, aș dori să vă reamintesc că fiecare cameră a acestei vile vine cu un sistem aircon încorporat în pereți, care poate răci și încălzi spațiul. Dedesubt există un loc de parcare cu acces ușor de pe stradă, controlat de la distanță. Această proprietate are, de asemenea, o cameră de depozitare spațioasă, care este inclusă în preț. În acest moment avem încă disponibile 14 proprietăți ca aceasta cu un preț de pornire de 910 euro. Suma rezervării este de numai 10 euro. Chiar dacă nu sunteți rezident în Spania, puteți solicita un credit ipotecar la 3% anual, cu propria plată în avans de 30 sau 40% din prețul proprietății. Dacă aveți nevoie de informații mai detaliate despre această vilă, câteva planuri suplimentare, fotografii sau specificații de construcție, puteți găsi totul la linkul din descrierea acestui videoclip sau ne puteți da un apel pentru o consultare mai detaliată. Și acum permiteți-mi să vă spun în câteva cuvinte despre locația proprietății noastre. Vila noastră este situată la numai 400 de metri de mare. Distanța până la faimoasele lagune Rossata din Torrevieja este de numai 9 km. Și distanța până la unul dintre cele mai mari centre comerciale din Europa, Bulevardul Lazenia, doar 4 km. Distanța până la cele mai apropiate baruri, restaurante și supermarketuri este de numai 300 de metri. Distanța până la terenul de golf este de 3 km. Distanța până la cel mai apropiat spital din Torrevieja, 7 km. Sper că v-a plăcut tuturor acest videoclip. Dacă ați făcut-o, asigurați-vă că ne dați degetul mare în sus și nu uitați să vă abonați la canalul nostru dacă nu doriți să ratați noile noastre tururi video ale celor mai bune proprietăți din Spania. utspine.com, toate proprietățile noi într-un singur portal. Ne vedem foarte curând. Pa!